Hai, mă, tu mai acolo? Mă, nu fi șeful. Instalația, băi, ai terminat tu. Eu uite-l, bă, ce ți-ai și eu, bă, ții? Lasă-mă, stic. Ce ți-ai și eu, mă, ții, să faci? Sticla, șeful. Eu uite-l, bă, pe ăsta ce face aici, bă, ce ți-ai și eu, mă, ții, să faci? Lasă-mă, sticla, mă. Vezi, mă, că își merg telefonul. Răspundă telefonul, uite-l, bă, pe ăsta ce... Bă! Da. Alo, da. Bună ziua. Ce televizoare, domne, na? Da, am. Da, domnule, și televizoare. Nu, a răspuns, da. Sigur, și televizoare, cum să? Da? Sigur. Da, da. Cum să nu, șeful, se rezolvă? Da, cum să nu se rezolvă? Păi, da, vă ia dumneavoastră acasă și se rezolvă. La cât? La 5. Da, cum să nu? La 5 se rezolvă. Gata, șef. Să trăiți. Băi, hai mă, mișcă, mă. Băi, haide-mă. Haide-mă, hai că avem treabă. Haide, mergem. Gata. Băi, hai mă, mișcă, mă. Papi, ce faci? Hai, mă. Hai să mergem, hai că avem treabă. Arată de aici. Mișcă-te, mă. Haide, mă. Aici. Șef, unde e sticla? Băi, lasă-mă. A pierdut sticla. Vină, mă, ofițer, sticla. Uite, ăsta e televizorul și am luat de ceva timp, știi, și nu știu ce dacă s-a întâmplat la stecheul ăsta aici, știi, când îl bagi în priză și se mișcă de aici, face ce dânsui cu noastră. Sărma, șeful! Da, e asociatul meu. Da, se simte bine, se simte bine. Da, stai să văd. E obosit. Și cred că e contactul imperfect aici, nu știu, dar vezi noastră, că vă pricepe, sunteți de meserie, eu e totul ok, da. Am dat niște telefoane și mă întreb, da? Da. Șeful, care e returul aici? Dă-mă drumul de aici, mă. O tot jumate. Șeful, ce deștept e șeful? Aoleu! S-a ars o lampă aici, șeful! Aoleu! 32 de mega! Bă, taci mă, dracu din gură. Uite lampa aici, șeful! A găsit sticla, șeful! O, viața mea! Aloro, șefule! Te-ai fost pe firia, trec, mi-ai mâncat fiicații! Da.
Asta, șeful, că repar eu. Bă, ai grijă ce faci acolo. Repar eu, șeful, știu eu. Știu eu ce fac aici. Pele 500, ăsta e. Îl fac eu. Uite aici. Nu e nici aici. Acolo. Ce-a făcut șeful? Bă, ce-ai făcut, mă, Dubi? Ce-ai făcut, mă, Dubi, ăsta? Păi eu șeful. Bă, ce-ai făcut, mă? De ce, bă, mă? De ce, bă, mă, din asta? Păi eu șeful. Dă-i, mă, drumul de aici, mă. Eu uite ce-a făcut ăsta aici. Ce-ai făcut la televizorul, mă? Cum are televizorul la omul? Uite, mă, ce-a făcut ăsta, mă. L-am făcut eu șeful. Dar cine a făcut, mă, tâmpitule? Cine a făcut? Tu iar șeful n-a făcut nimic. Cum să arde, mă, de mă, drumul de aici? Să ne cărăm dracu de aici. Lasă-mă șeful să mai are o gură. Hai să plecăm dracu de aici, până vine asta. Uite, mă, ce-a făcut Șeful ăsta n-a aici. făcut, frate. Și să mai iau Nimic șeful n-a făcut eu. Tu ai făcut în geaca acolo, șeful. Să-i văd drumul de aici. Hai să plângem șeful. Hai să plecăm mai repede. Hai, mișcă-te mai repede. Hai, dă-mă, lasă-mă că te încasă. Hai, șeful, să iau sticla. Poți să-ți ia sticla, vreau, mă, repede.